Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Rivals. Astăzi ne jucăm Wanted. Pentru că m-am jucat de pe contul principal, acum ne jucăm de pe alt cont. Pentru că contul principal m-am jucat fără să filmez. Mă jucăm de pe un cont nou. De asta nu mai am skin-ul. Am de Robux. Bun, să ne strângem bani pentru o mașină. Bun, trebuie să... Jocul ăsta e la fel ca și, cum se cheamă, ca GTA-ul. Uitați că nu mai știu care e ușa. Arată, am găsit-o. Bun. Luăm ce găsim. Bun. O dronă. Nu putem să o luăm. Bun. Mai încă 2 kg mai în cap. Gata. Haideți să vindem. Bun, am vândut. Dar tot n-am făcut 1000. Ne mai trebuie 300. Bun, asta o facem foarte bine. Bun, încă 10. De mine mai trebuie. Gata, am făcut bani. Bun. Deci nu trebuie să ne cumpărăm o mașină. Vrem să devenim profesioniști. Bun, de aici cumpărăm. Cel mai ieftină mașină este de 1000 de bani. Uite fix asta. Ce culoare? Ziceți? Eu o să cumpăr pe verde. Bun. Crezi că aici ne spawnă mașina. Bun. La bancă trebuie să mergem. Deci să ne încuiem mașina. Gata. Bun, haideți să mergem la bancă. Vreți să vă arăt un bug cu mașina? Pe episodul ăsta o să vă arăt unde o să fie, cum se cheamă, baza criminalilor. M-am blocat. Bură. Bun, haideți că mai avem puțin până la bancă. Deci ați văzut că putem merge pe apă. Chiar dacă cea mai ieftină mașină, e bună. Bun, uitați, am ajuns la bancă. Dacă te rămați ceva, aveți ăștia.
Bun, trebuie să colectăm de aici banii. Ăsta necesar pentru când sunteți începători, necesar. Bun. Trecem cu liftul. Intră la fix. Aici. Bun. Valut. De l-am atins. Nu mai are rost să mă feresc. Să furăm bani. Nu sunt bani aici. Cred că n-am întors bani, știu asta. Nu, am dat banii ăștia. Sărim pe geam. Nu. Murit. Ce sărim acum pe clădire? Ceva nou cu gaz. Care mașina mea? Bro. N-am ce face, bro. Cât de greu ne mișcăm, bro. M-a călcat și acela. Iar m-a călcat. Să bun, gata, ne-am revenit. Bun, fugi. Meniu aici la misiuni, loyalty test. Dar mai întâi trebuie să scăpăm de mărire. N-am luat loot. Bă, deci trebuie să găsim loot în valoare de... Nici unde. Da, unde-i diamantul ăsta? Punem asta. Hai să ne îndreptăm spre el. Și loot de valoare. Opa, dar va trebui oricum să facem mai mult pe drumuri. Am luat-o pe partea greșită, pe strada greșită. Bun, trebuie să trecem și lacul. Bun. Haideți că mai avem puțin. Nu sunt o fire care vorbește mult. Dar sper să vă placă clipurile mele. Aici. Trebuie să cumpărăm ceva mai întâi. Ca să furăm. Deci, map. Uite, de aici trebuie să cumpărăm. Credeam că e inutil, dar nu e inutil. Haideți să începem să cumpărăm muniție ca să furăm. Opa! Frână, crește timpul. Bun, haideți. Haideți. Așa. Bun. Uite poliția.
Aoleu. Aoleu, și am 3 stele. Ai țin 16 secunde. Fix pe lângă poliție am trecut. Uite, speam până mă prind. Trei, 2, 1, mi s-a dus. Ați văzut că acolo scrie 500. Cine este 3? Bun, haideți cum mai avem puțin până să ajungem acolo și după trebuie mergem din nou. Frână sau fără frână? Haideți să cumpărăm. Ăsta. Era 1000. Da. Asta e. Vrei să-mi strice mașina acela? Bro. Bun, mi-am reparat mașina pentru $0. Deci, map. Ia, o să ne ducem aici. Bun. S-a blocat. Cum intră pe aici. Fără să știu. Dată virat. Mi intra bine. Trebuie să mergem din nou pe apă. Uitați acum mă duc să merg pe apă. Îți împuținează trașeu. Dar tu nu înțeleg logica jocului. Cum poți merge pe apă? Dar vedeți, nu știu nimic sub apă. Mașinile tot plătesc. Hai, sper să putem urca pe ce am putut. De ce să continuăm? De chiar mi s-a blocat. Gata. Bun. Iar am luat pe strada greșită. Am țivat totul pe strada greșită. Am doar bătut copac, am ăștia pentru un minut. Hai, 20 secunde la un minut. S-a puținat timpul. Bun, am ajuns. Dăm exit din mașina. Luăm asta. Stai, putem fura? Brick glass. Astea cred că nu. Nu descar și pot. Acela nu se poate. Gata, mă. Am spart geamurile. Sper să fie suficient. Nu e suficient, bro, că am spart geamurile. Am spart geamurile, bro.
Gata, știu care geamuri. Avem deja 3 stele. E full. Cât ne luăm astea în mână? Haideți să mergem să vindem. Bun. 4.000 atâta, bro. Doar 4.000. Avem să luăm să vindem. Au fost cele mai scumpe lucruri. Și s-a terminat episodul. Pa!